Antarctica. Ultima frontieră. Expediția 9 camarazi neînfricați. 9 prieteni care și-au încredințat viața unul altuia. O călătorie spre necunoscut și în căutarea unor răspunsuri, testarea limitelor și descoperirea unei lumi noi. Prima expediție a conaționalilor noștri pe continentul înghețat, la capătul Pământului. Самое подходящее место для вейкборда. Лучше не придумаешь. Mai tare experiență din viața mea. Cel mai nebunesc lucru care pot să fac eu în viața mea. Ideea de a mânca mămăligă pe barcă, sigur, i-a aparținut lui Anatol, dar a fost susținută cu entuziasm de toți ceilalți participanți. L-am rugat pe bucătarul nostru șef să o gătească, dar am contribuit și eu acolo ca să, cu idei, sugestii și cred că am mai și învârtit în ceaun. A ieșit o mămăligă delicioasă, mai ales pe fondul ghețarilor și cred că am mai întâlnit pe acolo niște viețuitoare marine. La fel, un moment memorabil. Это мамалыга. Ты первый раз готовишь? Такой первый. Обычно готовил поленку, а теперь мамалыгу умею. Все, идем на айсберг. Cum am promis, prima mămăligă Antarctică, făcută aici în Antarctica de șeful nostru, după rețete tradiționale românești. Avem de toate, avem și fripturică, avem și scrob, avem smântână, și chiar icră neagră. Antarctida, mămăligă, Pământ românesc. pământ românesc. Ura! Ура! Мамалыга, я считаю, что это нечто святое для нас. И когда ты уже в любом из путешествий устаешь есть морепродукты, лакомиться крабами, прочими какими-то деликатесами, естественно, наша душа жаждет чего-то домашнего. Мы скучаем по дому, скучаем по родным. У нас повелась такая традиция, Анатолий всегда возит с собой крупу кукурузную для того, чтобы мы могли приготовить мамалыгу. Не знаю, впервые ли это было в rегионе Антарктики или нет, но возможно, что это была первая мамалыга в Антарктике. Și mămăliguța noastră și în spate avem ghețarii. E mai mică mămăliguța ca ghețarii, dar cred că data viitoare facem invers. Deci, din punct de vedere a mâncării, eu până la sfârșit a fost mult supra așteptărilor mele, pentru că credeam că o să ajung în Antarctida cu rău de mare, cu mâncarea care fie limitată, credeam că o să fie tot în pachet, tot ceai sau paste, dar am mâncat ca în restaurante și în restaurante bune. Итак, давно забытый вкус детства. Когда-то мы от нее отказывались. Говорили, мама, больше не хочу. Următoarea destinație, baza polară ciliană. Hola. Hola. Mihai.
parcă ar fi la țară unde e o curte plină de găini și de răți, așa și aici plin cu pinguini. Curios lucru am aflat astăzi. Sexul penguinilor nu poate fi depistat atât de ușor. To can know the sex of the gender. women is only with scientist studies. Ok. Aici suntem la un proces de diversie. Iată, individul ăsta fură pietricelele din cuibul de acolo și le cară în cuibul lui consoarta lui, așa, și aranjează căsuța lui. Așa, următorul. Hop, l-a luat. Așa. Hop. Chilienii pretind la zona antarctică din 1940. Totul bine și frumos dacă teritoriul nu ar fi pretins și de Marea Britanie. You can go to the second floor? Oh, super, thank you. Stația adăpost González Videla poartă numele primului președinte din Chile care a vizitat Antarctica în anii 40. Este foarte strâmb, dar accesibil. I can say that this base is from 1951, the same building. Yeah. And we stay here with 15 people, 10 of the Air Force and 5 of the Navy. And the main idea of this base is for you. Okay. Is to keep the capabilities to make operations of search and rescue service. So if you have any problem, we can call us and we can help, or with gunboats, or with helicopters. And I see that you are having a lot of icebergs here, a lot of ice. So are they moving? Yeah, they're moving. Sometimes we have no one iceberg, and sometimes it's full of iceberg. They're moving every time. But behind us, this is a glacier, right? Yeah, And is the glacier getting smaller or it's staying the same? that is always the same. But sometimes the ice is broken. Every time we are hearing broken the ice. Oh, for that direction, for that direction. Chile are 13 stații polare în Antarctica. 4 permanente, 5 de sezon, care funcționează doar vara, și 4 stații adăpost. The idea of every base in the Antarctic is to have one refuge. For example, if you need, and this base is close, you can arrive and survive in that place. Okay. Every base might have a refuge. So It's open every year. So you leave the key under the carpet? No, it's open. No, it's open? Yeah. And do you have some food there or something? Yeah, we have every refuge have food, water, generator. Stația a fost bine echipată în anii 60 a secolului trecut, dar a ars în 1984 și a fost doar parțial reconstruită ca stație de vară. Se zvonește că medicul stației de atunci i-a dat foc, pentru a evita să petreacă încă o iarnă aici. Aici avem o perlă. E un fel de legendă a locului. Now it's not here. Și a trebuit să așteptăm o oră până s-a întors de la vânătoarea de krill. Ходили слухи о том, что там есть уникальный пингвин, это пингвин альбинос. И, к сожалению, в тот момент, когда мы прибыли, нам сказали, что его нету. You was not unlucky. the albino penguin don't return. И уже спустя час экскурсии походили, показали станцию, рассказали все, мы уже дошли до лодки, садились в нее, как вдруг нам сказали, а вот он и вернулся. И буквально вот у нас было
3-4 минуты перед тем, как мы отчалили, и мы успели увидеть это чудесное создание, на мой взгляд. Оно очень необычно выглядит, когда вокруг сотни черно-белых пингвинов, даже тысячи черно-белых пингвинов. Вот он особенный, один белый альбинос. Класс. Strâmtoarea dintre insulele pe care se află stația ciliană are un curent de apă foarte puternic. Acest curent aduce cu el ghețari, bucăți de gheață și cioburi ascuțite ca limbile comentatorilor pe Facebook. Mergem spre Paradise Bay. Cel mai magic loc din toată Antarctica. Asta nu poate fi realitate. Parcă e o poză prelucrată în Photoshop. Stânci uriașe acoperite cu zăpadă și niște nuanțe de albastru de care nici nu ți-ai imaginat că pot exista. Bărcile tot au, ca și oamenii, au straie de sărbătoare. Și atunci când e ocazie și timp frumos și ai soare și ai și dispoziție alta, atunci pui velele alea de sărbătoare, alea roșii și e altfel. Atunci când deja ai ajuns la punctul culminant sau la punctul de destinație sau e un moment de victorie, se îmbracă aceste straie. Dar în mod normal se poartă vele albe sau negre, că astea sunt mai uzuale și sunt mai așa e obișnuit. În Antarctica, acum vine toamna și încep vânturi lungi peste ghețele veșnice ale continentului. Ceața acoperă cu o plapumă albă munții de peste 3000 de metri, ghețarii străvezii, dar și oceanul veșnic în mișcare. Mergem spre Port Lockroy, un farpost britanic, o bază mică construită în 1944. Hello. We'll just try and get a bit of water off you. Thank you. There you go. Cheers. Thank you. Cheers. Thank you. Multe țări au baze aici, nu neapărat științifice, mai degrabă pentru a-și rezerva locul pe continent, de a puncta că au dreptul la acest pământ. Port Lockroy este unicul gift shop de pe întregul continent. Destul de comercial. Echipa noastră este foarte fericită că am ajuns pe un loc unde putem să ne cumpărăm și noi niște suveniruri pentru oamenii dragi nouă. După cum vedeți, am luat niște pinguini, mulți dintre noi au pinguini. Dacă nu avem voie, măcar să-i punem mâna, să-i atingem, măcar să-i avem în miniatură. Vând whisky după rețeta lui Ernest Shackleton, un brav marinar al coroanei britanice și prim explorator al acestor locuri prin celebra sa expediție. În afară de whisky, se mai vând cărți de colorat cu foci și balene, la preț de bilet spre lună. Poșta Majestății sale, Regina Elizabeta II, lucrează și aici, chiar dacă mai e lene decât toate focile de pe peninsulă. Trimitem carduri postale de pe baza britanică Lockroy. Toți sunt ocupați acum, scrie mesaje la cei scumpi, la cei dragi, la cei iubiți. Faza e că cred că ele vor ajunge mai târziu decât noi. Am primit cărțile poștale trimise de noi când deja eram acasă, adică la jumătate de an după expediție. Acum vă dați seama, zilele sau seriile în stațiile științifice aici erau destul de lungi, lumea petrecea câte jumătate de an aici, la stațiile acestea științifice și în afară de științe se mai ocupau și cu altceva.
Suntem acum în muzeu, în special suntem în atelier. E un atelier mecanic care, după echipamentul pe care îl vedem, după sculele pe care le vedem, a fost operațional la sfârșitul anilor 40, începutul anilor 50. În afară de scule pentru reparații mecanice, avem și schiuri de epocă, care sunt aici și sunt originale, care s-au folosit exploratorii începutul anilor 40-50. Mai sunt și scule de pescuit. La moment pescuitul este interzis în Antarctica, dar pe timpuri cred că aveau alte condiții și alte reguli. Așa că sculele sunt prezente, într-un fel rudimentare, nu putem să le comparăm cu sculele de pescuit în zilele noastre, dar cred că au salvat multe vieți. Am simțit grija față de natură și față de animale la toate stațiile polare pe care le-am vizitat. Dar grija britanicilor este una paranoică, la limită cu patologia. Есть такая традиция у меня небольшая. Если я попадаю в места, где есть лед, где есть айсберги, где есть льдины, то я обязательно должен выпить виски со льдом из этого места. И так у нас родилась идея. В какой-то момент мы стояли на якоре, пытались переждать шторм, не могли выйти из бухты. И, естественно, надо было придумывать себе занятия какие-то, чем заняться. И мы организовали небольшую вылазку за льдом для виски. Спецоперация! Чистой воды идиотизм. Но я не боюсь своих идиотских стремлений. Я с ними уже смирился. Опасность же заключается в чем? Что льдина в любой момент может расколоться, может отвалиться. Это постоянно происходило на наших глазах. И ты не знаешь, в какой это момент произойдет. Поэтому операция происходила стремительно. Мы были похожи на некий спецназ. Слоненка вырезать или уточку? Я хочу слоненка. Отлично, благодарю. Как говорится, я не доктор, но что получилось. La noi azi e o zi memorabilă, am făcut o operațiune specială de capturarea unui ghețar milenar pentru aceea ca să bem un pahar de whisky cu gheață din ghețarul de milioane de ani. Iată acest intrus, de fapt noi suntem intruși aici, dar pentru noi el este intrus, numai ce a venit și a vrut să ne acosteze, dar datorită dispozitivelor care le avem noi aici pe barcă, am reacționat prompt și la moment și invazia este respinsă, da. După masă avem în plan băi în ocean. Apa e numai bună, cam 2 grade Celsius. E un pic mai complicat cu mănușa asta să stărăjesc basca, dar acum se reușește. Așa, e bun. Este. 2 dintre noi îmbracă costumele de diving și merg cu bărcuța dinghy să facă baie, printre ghețari. Ne ducem! Și numai când Dan și Alex se pregăteau să sară în apă, un oaspete marin deja îi aștepta la bălăcit. Cu leoparzii noi am avut o relație mai specială decât cu restul animalelor în Antarctida. Mi-a plăcut foarte mult staționarea unde băieții au fost atacați de leopard, era ceva, un fenomen. Noi cu Oleg eram pe punte, aproximativ la vreo 100 de metri a apărut un cap foarte drăguț de un leopard de mare.
Deci despre leopard vă povestesc eu, fiindcă eu am avut cea mai aproape, eu cu Alex, noi am avut cel mai aproape contact cu el. Și de ce eu știu cum a fost. Noi cu Alex am hotărât să ne scăldăm un pic în apele Oceanului Înghețat de Nord. Aveam o jumătate de zi, trebuia să așteptăm tot o furtună mai micuță care trebuia să treacă cumva pe alături. Și noi am mers la vreo 200 de metri cu un dinghy de la barcă și eu am zis că eu vreau să urc pe un ghețar și să sar de pe ghețarul ăla o bucată de gheață mai micuță. Am început să sărim pe punte, ridicam mâinile, gesticulam, la care la un moment dat ne-a văzut Dan, crezând că noi îl aplaudăm, că îl felicităm, bravo, ce curajos ești. Și zice, povestea el ulterior deja, domnule, în momentul când am văzut că ridicați, vreau să sar încă o dată să vă arăt cum sar. Când am înțeles că e un leopard și o întâlnire cu un leopard, nefiind protejat de o barcă, poate să aibă consecințe dramatice. Da? Și le-am strigat la băieți, le dădeam de mână și strigam, ieșiți din apă. Băieții normal nu auzeau și ne dădeau și nouă de mână în sens că salute, că vedeți ce facem și noi. Când mă uit la băieți spre barcă, văd că ei toți îmi dau de mână și eu le răspund lor înapoi, salut, și unii îmi zic, nu, stai, uite, fii atent ce se întâmplă acolo. Și în moment dat, eu când dau ochii în jos, eu îl văd cum vine cu viteză spre noi. Vine acest leopard, deci vine așa spre noi destul de rapid și în momentul ăsta eu zic, Alex, trebuie să urcăm repede în barcă. Вы знаете этот момент в кино, когда человек плывет в море и появляется гребень акулы. Вот то же самое испытали и мы с Даном, когда находились на льдине и увидели, как приближается морской леопард. Он прыгнул первым. И для меня, наверное, вот та секунда, когда я остался один на льдине, и все из лодки мне машут руками, прыгай, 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 я понял только одно. Если я сейчас не допрыгну, потому что я толстый, то мои бока понадкусает морской леопард и избавит меня от лишнего веса моего очень быстро. Важно было рассчитать траекторию, силу, не подскользнуться на этой льдине во время прыжка. Это называется прыжок веры. Хоть я и долетел до лодки, но приземлился туда лицом. Но честно, мне было абсолютно все равно. Я был счастлив, что я долетел. Это было самое главное. E un animal care cântărește 300-400 de kilograme, cu dinți mari, cu dinții care, în momentul când ești mușcat, în Antarctida, neavând un spital sau o asistență medicală urgentă cu antibiotice, consecințele pot fi destul de grave. Ăsta e un leu de mare la căruia probabil că eu cu Alex am părut interesant. Probabil că la mine costum așa are. Uite-l, ia uite la el. Opa! Uходим, Паша. În ochii lui triști se citea dezamăgirea. Nu a apucat să guste bucată de moldovean. Iartă-ne, Leo, dar nu astăzi. Uite așa e aici. Mereu trebuie să fii cu ochii în patru. Atunci când acest leu de mare l-a văzut pe Alex cu silueta lui așa, probabil că a văzut o femeie în el. Nu știu, și a zis că ar fi interesant să joace un pic cu el. O femeie cu barbă. Alex a fost destul de rapid și în ultimul moment el a reușit să urce în barcă sau să plonjeze în barcă și noi am fost în siguranță. Dar oricum, impresiile au fost extraordinare. Extraordinar, da. O să vedem ce povesti la nepoți. Noaptea e între ghețari. Facem carturi de ancoră. Veghem toată noaptea să nu dea gheață peste noi sau să ne rupă ancora. Mâine ne așteaptă stația ucraineană Vernatski, dar și sauna fierbinte de acolo. Emoțiile tot vor crește și vor crește. Cum am spus, e crescendo și nu știu care e punctul maximal.
Cine spunea că Antarctica e doar alb-negru? Welcome на нашу станцию. O altă experiență inedită.